Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Poveștile de dragoste dintre vedete au întotdeauna ceva special, dar ceea ce puțini știau este că romantismul dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu a început într-un mod la fel de misterios pe cât de neașteptat. Luni de zile, zvonurile despre relația lor au fost constante, dar modul în care s-au cunoscut de fapt nu a fost niciodată discutat. Totuși, acum, după tot acest timp, ambii actori au decis să dezvăluie câteva detalii despre acea întâlnire care avea să le schimbe viața pentru totdeauna. Totul a început la o petrecere privată pentru un cunoscut producător de film, unde Halil Ibrahim și Slatirkoglu s-au întâlnit pentru prima dată. Noaptea a fost plină de vedete, lumini și muzică, dar ceea ce le-a atras cu adevărat atenția celor doi actori a fost un moment trecător. Slatirkoglu, care participase la invitația unui prieten, s-a trezit față în față cu Halil Ibrahim, care era și el cu un grup de prieteni. A fost o întâlnire întâmplătoare, aproape neplanificată, dar cu o chimie imediată pe care cei doi nu au putut să nu o simtă. Halil Ibrahim, ca întotdeauna, era rezervat și tăcut la evenimentele sociale, în timp ce Slatirkoglu, deși discretă, poseda o energie contagioasă. În acea primă întâlnire, nu au schimbat cuvinte, dar contactul vizual a fost mai mult decât suficient pentru ca amândoi să știe că era ceva special în aer. Ceva din atmosferă i-a conectat, ceva ce amândoi au înțeles fără a fi nevoie să vorbească. Acea privire a fost începutul la tot, momentul care a schimbat traiectoria vieții lor. În ciuda acelei scântei inițiale, relația dintre cei doi nu s-a născut imediat. Slatirkoglu, care auzise deja de faima lui Halil Ibrahim, a fost oarecum precaut. La rândul său, Halil Ibrahim a menținut și el o anumită distanță, deoarece nu căuta să se implice într-o poveste de dragoste publică la momentul respectiv. Cu toate acestea, soarta părea să aibă alte planuri pentru ei, deoarece drumurile lor s-au intersectat din nou de mai multe ori în lunile următoare, într-un mod care părea mai mult decât o coincidență. Cei doi au avut aceleași relații profesionale, dar tot nu a existat nici o interacțiune dincolo de saluturi cordiale. Totuși, încetul cu încetul, întâlnirile au devenit mai frecvente, iar conversațiile mai profunde. Slatirkoglu a început să se simtă atrasă de sinceritatea lui Halil Ibrahim, de capacitatea sa de a asculta și de felul în care vorbea cu pasiune despre munca și visele sale. Halil Ibrahim, la rândul său, a început să admire dăruirea și talentul Slatirkoglu, capacitatea ei de a rezista superficialității care uneori însoțește faima. A fost într-o după-amiază de filmări când totul s-a schimbat. Amândoi lucrau la același proiect, dar nu aveau scene împreună. Totuși, soarta, încă o dată, i-a adus împreună. În timpul unei pauze pe platourile de filmare, Halil Ibrahim a abordat-o pe Slatirkoglu pentru a discuta despre scenariu și, deși la început a fost o conversație profesională, și-au dat seama curând că era mai mult decât atât. Conversația s-a transformat într-una personală, în care au împărtășit detalii despre viața lor, aspirațiile lor și dificultățile cu care s-au confruntat în carieră. Acesta a fost momentul în care s-au deschis unul față de celălalt, iar conexiunea a devenit și mai puternică. Deși nu au decis să înceapă o relație la momentul respectiv, acea conversație a lăsat o impresie de durată asupra amândurora. A fost un punct de cotitură, o scânteie care le-a permis să vadă dincolo de suprafața celuilalt. Slatirkoglu a început să se simtă mai confortabil cu Halil Ibrahim, iar Halil a început să o admire din ce în ce mai mult pe femeia din fața lui. Cu toate acestea, au continuat să păstreze relația secretă, știind că zvonurile din industrie pot fi neîncetate și dorind să se bucure de ceea ce se dezvolta între ei fără presiuni exterioare.
Lunile au trecut și, deși chimia dintre ei a continuat să crească, au decis să păstreze relația privată. Teama de judecata celorlalți și așteptările din jurul cuplurilor celebre i-au făcut pe amândoi să prefere discreția. Cu toate acestea, a fost imposibil să păstreze relația secretă mult timp. Prietenii apropiați au început să observe legătura dintre ei și, deși nu vorbeau deschis despre romantismul lor, mici gesturi și priviri au arătat clar că era mai mult decât o simplă prietenie. În cele din urmă, misterul a început să se dezlege. Oamenii au început să pună întrebări și, deși Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au rămas tăcuți, acțiunile lor au vorbit de la sine. Cei doi au împărtășit momente publice fără a încerca să se ascundă, dar întotdeauna cu un aer de naturalețe care dezarma pe oricine încerca să le extragă informații. Deși nu și-au confirmat niciodată oficial relația, detaliile conexiunilor au început să devină evidente și pentru cei mai atenți. De-a lungul timpului, Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au înțeles că nu pot trăi sub greutatea secretului pentru totdeauna. Așadar, într-o conversație intimă, au decis că este timpul să vorbească despre sentimentele lor unul pentru celălalt. Dragostea, așa cum o înțelegeau ei, nu avea nevoie de aprobare publică, dar merita să fie trăită cu sinceritate. Astfel, puțin câte puțin, au început să anunțe lumea despre relația lor, în liniște, dar cu respectul pe care amândoi îl meritau. Poveștile despre cum s-au cunoscut și cum s-au îndrăgostit rapid au devenit unele dintre cele mai discutate în mass media. Deși la început exista un aer de mister, puțin câte puțin cele mai dulci și secrete detalii ale relației lor au început să iasă la iveală. Zvonurile despre cum au început să se întâlnească s-au risipit, dar magia a rămas în felul în care cei doi au vorbit despre prima lor întâlnire. Mereu se refereau la asta ca la un destin inexplicabil sau la o coincidență perfectă, care, privind în urmă, părea mai degrabă o poveste de dragoste predestinată. Astăzi, când amândoi se privesc în ochi, nu pot să nu-și amintească de prima întâlnire, de acea privire care a fost începutul la tot. Deși dragostea lor a fost testată de timp și de dificultățile cu care se confruntă ca un cuplu public, nu au încetat niciodată să prețuiască acel prim moment care i-a adus împreună. Amândoi știu că ceea ce a început ca o simplă întâlnire întâmplătoare s-a transformat într-o poveste de dragoste care sfidează toate așteptările. Pentru Zlatirkoglu, Halil Ibrahim a fost o revelație, cineva care a intrat în viața ei când se aștepta mai puțin și care i-a arătat o dragoste profundă și autentică. Pentru Halil Ibrahim, Zlatirkoglu a fost partenerul perfect, cineva cu care poate fi el însuși fără a fi nevoit să se ridice la înălțimea așteptărilor altora. Împreună, au creat o poveste care va continua să fie scrisă de-a lungul anilor, o poveste care a început ca un mister și a devenit acum o frumoasă realitate. Pascali